asta destul de frumos. Vorbești frumos, îmi place de tine, ești îmbrăcat frumos, ești curat, da. Și dumneavoastră tot la fel. Da. Vă felicit. Domnul Iura, îmi faci un de serviciu. Eu am toate documentele în regulă. Mă așez cu dumneata, nu mă îndoi. Și ți arăt original. Nu, acum sunt la procuror. Da, vă spun. Vine domnul ministru Grozavă, dacă automat. Da, Poate cum? să scrieți, poate să Da. el acum a zis. Da. Și de fața nu am cerut dacă și domnul vecina, dumneavoastră tot arată documент. Și depinde de prețul, de noroc de lucru. Faci mașină. Deci varianta asta e bună. Dar fără faci, nu Vedeți la birou, la asta, la 2, la turbaza 2. Mă rog frumos, uite, ca pe un om așa, ca pe un tată. Înțelegeți? Ca pe un tată, vă rog. Deci așa. Deci așa. Sunt am de frumos. Ca pe un tată, vă rog, ca pe un tată, vă rog. Accept, vă rog, actele originale. Fii construcția, da. Alo? Vă rog foarte, foarte mult. Da. Așa că facem de serviciu. Eu, Nu vorbim de când serviciu. nu te vorbesc. Când întrebarea mea. eu mă stărui Nu, să mă tem că nu știu. Da, o dus, că au dar scris cu acolo. niște termeni cu greutate. Facem de serviciu. Deci, tată, eu v-am rugat frumos, dumneavoastră, să aduceți actele originale din construcția dată. Și atât. Dumneavoastră a pus la birou și eu v-am rugat după asta, v-am rugat. Dar ce am vorbit ceva de rău, domnul? N-am vorbit nimic de rău. Dar nu vorbesc nici rău, măi, cu omul, măi. Noi grem, eu i-am spus tată, ia că întreabă, i-am zis tată. Întreabă-l, i-am zis tată. Întreabă-l, i-am zis tată. I-am zis tată. Și tot nu mă ascultă. Tată i-am zis, măi, întreabă. Bine, vă mulțumesc. I-am spus tată, i-am spus numai dacă aduce actele originale. Cum te cheamă? Igor. Da, și dacă le aduci la care Nu știu, ploaia asta cum se la birou și la procuratură. I-am întrebat. Noi vrem Valeleu cu defensă. Unde lămază, el atât motiv răzat, dar nu lăsă în pace. Răspunsul de bine zile, azi sau mâine să fie răspunsul. Da, mă să-l faci la tu. Dar nu complicat, da. Când da, da. Dar domnul, dacă e că nu vine. Igor sau Igor? Vine să-l Grozavă, știți? Lucră cu primărie. Lucră cu Nu, dar primărie. eu sunt la înalt, parcă nu să aici. Știu, dar nici cu Grozavă, știți? Nu auză de el. Da, el vine acolo. Și cere actele. Și e ca de noi trebuie de împuț le Stai că n-a zis, doamne, să le blocheze. Domnul la birou, dar unde Nu, ar să fie, el aici nu. A, birou e aici, de aproape? Da, el e drăgă. Da, atunci actele. El aici. Și dacă te legal, care e problema? E că ușă zi, domnul, dar vreau să nu se lămărească. Da, bine. Doar noi nu... Eu n-am știut chiar. Dacă e încălcare, atunci noi protestăm. Dacă e ilegal, atunci noi ne cerem scuze. Eu persoana dumneavoastră, deci cum mă spune? Nu mă iau. Vrei murdar, dar de băbaie. Da. Dar unde e omul cel care mi-a bătut? Era pe la patru locuri. Care e băietul ăsta? Care te băți tot dat ți-l iau? În cort, că nu e. A, dar nu am știut cu cel, da. Nu, dar pe aici. Și nu el, da? Cap care celălalt, blondin? Mai n-am pe aici, oleac și cu nasul și oleac. Dar nu știi, erau tetățe de mers, nu? Unde am uit? Tetățe să dar unde e băiat celălalt, că cipici că celălalt? Eu vorbesc de cel care slab și n-am cu nasul oleac și care era el cu copilul în spinare acolo. Unde? Care Nu ai pe video filmat și nu-l arăt. Arată-mi, eu vreau să-mi spun. Nu, arată. Păi amul nu pot să-l arăt. Arată-mi pe video și gata. Ну, решмать, нет, скорее всего, отец, команду себе.